Bun găsit, dragi giuveni, sunt Remus Bușeș și mă bucur că sunt împreună cu dumneavoastră în această minunată după-amiază. După cum v-am anunțat pe majoritatea rețelelor de socializare din municipiul Giurgiu și din județul Giurgiu, iată ne aflăm în comuna Crevedia Mare, unde împreună cu domnul Constantin Basanjac, președintele filialei județene ALDE, împreună cu domnul Alexandru Vladu, vicepreședintele filialei județene ALDE și președintele filialei municipale ALDE, împreună cu domnul Ion Paul Dascălu, viitor candidat ALDE pentru primăria comunei Crevedia Mare, și împreună cu mai mulți prieteni de-ai noștri încercăm să facem cunoscute planurile pe care, împreună cu cei prezentați de mine, le avem pentru dumneavoastră, dragi locuitori ai comunei Crevedia Mare. Așadar, fiind făcute prezentările, o să încerc cu fiecare în parte să am un dialog, astfel încât să fiți lămuriți, dragii noștri prieteni. Vă mărturisesc faptul că ne aflăm pentru prima dată cu televiziunea TV Suflet Românesc la Crevedia Mare, însă vă garantăm că nu și ultima dată. Am să încep cu domnul Constantin Basanjac, președintele filialei județene ALDE, după cum v-am spus, și am să-l întreb cu ce gânduri la Crevedia Mare. Vă rog frumos! Bună ziua, dragi giurgiuveni! Iată că astăzi ne aflăm la domnul Dascălu, candidatul nostru pentru postul de primar al comunei Crevedia Mare. Ne bucurăm și mulțumim că ne-a primit în casa dumnealui. Și eu vă mulțumesc. De asemenea, îi mulțumim că s-a alăturat nouă echipei ALDE Giurgiu. Avem mare încredere în dumnealui. Urmează ca în campania electorală să discutăm mai multe despre comună și despre intențiile dumnealui. Acum nu este momentul, însă am venit aici, în Crevedia Mare, pentru a avea o discuție despre județul Giurgiu, despre comuna Crevedia Mare, despre administrația locală de acum din Crevedia Mare și multe altele. Da, exact. Da. Vă mulțumim, domnule Basanjac. Acum dăm cuvântul domnului Alexandru Vladu, după cum v-am spus, dragii mei prieteni, vicepreședinte ALDE la nivel județean. Vă rog frumos, domnule Vladu, să ne spuneți câteva cuvinte despre prezența dumneavoastră astăzi la Crevedia Mare. Bună ziua, Giurgiu! Bună ziua, giurgiuveni! Trebuie să vă învățați cu noi că de acum nu numai pe municipiul Giurgiu vom apărea în fiecare localitate din județul Giurgiu, acolo unde avem organizații și încercăm împreună cu oamenii care s-au înscris în Partidul ALDE să prezentăm proiecte legate de comunele respective. Mulțumesc pentru invitație și domnului viitor candidat pentru primăria Crevedia Mare, domnului Dascălu, Dascălu Ion Paul sau Jean, așa cum îl știu toți din Crevedia Mare. Da, mulțumesc. Da. Vă mulțumim și noi, domnule vice. Dragii mei prieteni, colegi, putem să intrăm oricând în discuție, dacă este cazul. Este o discuție între prieteni. Sunt mulți prieteni ai noștri, dragii noștri giurgiuveni prezenți. Îl întreb acum pe domnul Dascălu. Ce reprezintă comuna Crevedia Mare pentru dumneavoastră, domnule Dascălu? Domnul Remus, în primul rând vreau să vă mulțumesc că ați venit în această localitate. O localitate minunată, una dintre cele mai mari comuni din județul Giurgiu, o comună compusă din 6 sate cu peste 5.000 de locuitori, cu oameni deosebiți, oameni muncitori, oameni care de-a lungul timpului au făcut ca această localitate să prospere.
M-a făcut să intru în acest concurs, că este practic un concurs, la această candidatură. Simplu motiv pentru că timp de 20 de ani în această localitate nu s-a făcut absolut nimic. Dimpotrivă, lucrurile au degenerat, locuitorii sunt nemulțumiți. Doamna primar are 20 de ani de când e la cârma acestei localități și practic nu a făcut nimic. S-a mulțumit cu un program de 8 ore, cu un salariu și atâta tot. Nu a dezvoltat proiecte, nu a dezvoltat absolut nimic. Nici măcar din fondurile mici ale primăriei n-a putut să facă absolut nimic. Să vă dau câteva exemple ce le-au făcute și anume, școlile din comună nu are încălzire centrală și în momentul de față, în anul 2020, școlile sunt încălzite cu sobe de teracotă și cu lemne. Dispensarul uman din localitate se află într-o stare deplorabilă, execrară. Nu au alimentare cu apă, cu toate că s-a făcut o rețea parțială. Doamna primar, ca să racordeze dispensarul uman, care este proprietatea Consiliului Local, a cerut bani medicilor să fie branșați, ceea ce este inacceptabil, este inadmisibil ca un dispensar local care îl pui în administrare unor medici să poți să pretinzi bani și să nu poți să-i racordezi la rețeaua de alimentare cu apă. Ce putea fi făcut? Putea fi făcut un punct medical în satul Dealu. În satul Dealu, care sunt 3-4 km între satul Dealu și dispensarul uman din Crevedia Mare, putea să fie un punct medical în care medicii de familie, în baza unui program orar, să poată să meargă să facă consultații, să poată să elibereze rețete. Nu toți sunt bătrâni care nu pot fi deplasabili la câțiva kilometri pentru un consult sau o rețetă compensată. Ce mai putea fi făcut? Mai putea fi făcut, ținând cont că în localitate oamenii au muncă agricolă și marea majoritate în construcții. Dar să putea face un târg comunal, domnul Remus. Un târg comunal unde locuitorii Crevediei putea să-și vândă produsele, să cumpere produsele, nu să se deplaseze în alte localități ca să poată să-și vândă un produs sau să cumpere. Deci astea erau chestii care trebuiau făcute nu în 20 de ani. Astea erau lucruri care trebuiau făcute într-un singur mandat. Stimați locuitori, astea erau lucruri care trebuiau făcute într-un singur mandat. Doamna primar Vasilica Elena a dormit în primărie timp de 20 de ani. Și dacă vreți ca în lucrurile în continuare să rămână așa, dumneavoastră sunteți cei care decideți. Dar vă sfătuiesc un singur lucru. Păcat de tinerii care sunt în comunitate, în localitate, vor rămâne fără niciun fel de viitor. Deci, ca atare, doamna Vasilica Elena, mi-ați promis în ultimele 2 mandate un singur lucru. Nu v-am deranjat. Mi-ați promis că e ultimul mandat și nu mai candidați. Vă rog un singur lucru. Nu mai candidați, doamna primar. Nu aveți ce să mai spuneți oamenilor că în 20 de ani n-ați făcut nimic. Aveți o vârstă venerabilă, mulți înainte. N-ați făcut până la această vârstă, nici de acum încolo. Sunt convins și 100% mai mult decât mie la mie și nu numai eu. Și marea majoritate din locuitorii Crevediei Mari că nu veți face nimic. A ținut această comună pe loc, n-a putut să dezvolte datorită dumneavoastră. Păcat de locuitori comunei care s-au zbătut, au încercat să dezvolte comuna, dar fără niciun suport din partea dumneavoastră. Da, iată, domnule Vasangeac, ce candidat puternic se anunță la Crevedia Mare. Ce ne puteți spune despre personalitatea domnului Dascălu? Așa cum am spus și mai devreme, fără a intra în detalii de campanie electorală, ne bucurăm și ne mândrim cu domnul Dascălu. Este clar că este un om care dorește să se implice în comunitatea locală,
dorește să dezvolte localitatea, dorește să facă tot ceea ce este posibil ca locuitorii comunei Crevedia Mare să beneficieze de lucruri care sunt normale în acest secol. Observăm că nu există apă canal, observăm că nu există gaze, bine, este o situație generală în județ, însă se pot rezolva și aceste lucruri, nu sunt de nerezolvat. Și ceea ce observ eu este ardoarea domnului Dascălu de a se implica în comunitate. Domnul președinte, o singură chestie mă O caracterizează. întrebare aveam la dumneavoastră, că nu cunosc foarte bine totuși localitatea. S-a atras măcar un proiect european? Domnul președinte, singurul proiect european care a fost subsemnatul. Am muncit pentru el 6 luni de zile în anul 2001, Păsapart, care s-a și realizat. Asta a fost singurul proiect european. Asfaltare, șanțuri și podețe. O anumită distanță, valoarea investiției, să nu greșesc, a fost în jur de 900 și ceva de mii. Da. Vreau să spuneți ceva? Nu, am vrut să vă spun că singura chestie, ca orice om are și defecte și greșeli, dar singura chestie care mă caracterizează, eu sunt un tip puternic, cu un caracter puternic. Eu, când îmi propun ceva, să știți că și ce fac. Deci eu am un caracter puternic, indiferent de ce vine din jurul, împrejurul meu, și mi-aud la urechi, eu merg înainte, să știți. Eu am un caracter foarte puternic. Ați avut o lună, domnul președinte, cu domnul Dascălu. Da, împreună. Mai aveți ceva de spus? Da, ce să spun? Vedeți și dumneavoastră că nu e cazul să laud eu pe domnul Dascălu, însăși persoana dumnealui, și faptele familie frumoasă ce am văzut, oameni bine educați, oameni cu responsabilitate, o vârstă potrivită, exact cum trebuie. maturitate deplină, da. A trecut prin viață, a lucrat în administrație, cunoaște problemele în administrație. Deci... Am lucrat cu o parte din personalul primăriei, niște oameni deosebiți, domnul președinte. Crevedia Mare are niște oameni deosebiți. Numai că actuala conducere, domnul președinte, au fost terorizați, domnul președinte. Terorizați de cine? De doamna primar, domnul. În ce sens? Că dumneavoastră au vârstă veritabilă, am înțeles. 70 de ani, nu? 70 de ani. Domnul Remus Gușă, nu neapărat terorizați verbal, mai puțin verbal, dar atâta timp când ai un program pe compartiment, când ai un soft, când ai o mașină de serviciu, domnul Remus Gușă, nu există mașină de serviciu la primăria Crevedia Mare. Cred că e unicată în județul Giurgiu. Asta înseamnă teroare pentru salariați, domnul. Sunt obligați să meargă la Giurgiu și în alte instituții ale statului cu mașinile proprii, domnul Remus. Sau la ocazie. Sunt la primărie, vreau să merg eu. Da, cu ocazia sunt 60 de lei și dumneavoastră decontează 50 de lei, nici măcar ăia 10 lei nu dau. M-ați înțeles? Pentru asta înseamnă teroare, nu teroare verbală. Mă bucur de faptul că foarte mulți oameni se uită la noi, la emisiune. Domnul Dascălu, v-am adresat la început o întrebare. Înainte de a răspunde, să-i dau cuvântul domnului Alexandru Vladu, însă după ce vorbește dumnealui, să-mi spuneți ce reprezintă Crevedia Mare pentru dumneavoastră. Domnule Alexandru Vladu, vreau să ne spuneți câte ceva despre candidatul ALDE la Crevedia Mare, pentru primărie. În primul rând, observați cu toții că este foarte determinat. Are multă experiență. În primul rând, are experiența de viceprimar și a lucrat în administrație în anii 2000-2004, lucru care îl va ajuta foarte mult în viitor. Așa cum spunea, un singur proiect s-a făcut la Crevedia Mare, un proiect pe care l-a coordonat și l-a implementat în timpul în care a fost viceprimar, dar păcat pentru că până acum a fost atâta mari de vreme în care chiar trebuiau implementate multe proiecte legate și de infrastructură, legate de învățământ, proiecte legate de școli, cu alimentare cu apă, cu
sistemul care vedem cu toții că se face aproape în întreaga țară, nu știu de ce aici nu s-a putut. În al doilea rând vreau să vă spun că dumnealui pe plan privat lucrează și se ocupă, are o firmă care este o firmă de succes, se ocupă să facă lucrări legate chiar de alimentări cu apă și canalizare, lucru care înseamnă că este foarte priceput și nu ar trebui, nu este așa o filozofie ca să poate să implementeze un proiect pe apă și canalizare. În al treilea rând, pentru că și eu am fost viceprimar și dumnealui viceprimar, eu iau angajamentul și în fața dumnealui și în fața dumneavoastră că voi încerca să fiu aproape de dumnealui, să găsim împreună ce proiecte putem să accesăm atât la Crevedia Mare cât și la Primăria Municipiului Giurgiu, să mergem împreună să depunem aceste proiecte și de ce nu să avem un succes împreună, fiind membri al aceluiași partid, al partidului ALDE. Iată deci că ALDE nu a murit și nu va muri. ALDE se dezvoltă atât pe municipiul Giurgiu cât și în județul Giurgiu. Avem multe organizații deja formate, așa că de acum înainte vom încerca să vă prezentăm câte o organizație, să zicem, pe săptămână, pentru a vedea într-adevăr că avem putere și cu această ocazie chiar fac un apel către oamenii din Crevedia Mare să vină aproape de domnul Dascălu, să-l susțină, pentru că dumnealui se va ocupa pentru implementarea proiectelor ale Comunei Crevedia Mare, nu ale domniei sale în gradă sau în curtea dumnealui. Nu, deci ale Comunei Crevedia Mare. Să vină să-l susțină, pentru că suntem totuși în anul 2020 și este greu să vorbim că mai avem toaleta în fundul curții la o școală sau chiar și în casele oamenilor. Deci îmi asum răspunderea aceasta de a lucra împreună cu domnul Dascălu să găsim cât mai multe fonduri cu proiecte europene, proiecte guvernamentale care să le aducem atât la Crevedia Mare cât și în municipiul Giurgiu. Da, vă mulțumim, domnule Alexandru Radu, pentru aceste frumoase cuvinte. Vă rog, domnule Dascălu, să răspundeți la întrebare. Ce m-a determinat? Exact. Nu, ce reprezintă Crevedia Mare pentru dumneavoastră? Crevedia Mare pentru mine este locul natal, locul unde m-am născut, domnul Remar și stimați invitați. Mă trag într-o familie de intelectuali, tată inginer constructor, mamă profesoară, și asta m-a determinat în primul rând să candidez la Primăria Crevedia Mare. Mai mult, lucrând în mandatul 2000-2004, neavând o relație foarte bună cu doamna primar, din neștiința dumneei, nu din altceva, ca să fie bine punctat, a trebuit să plec. Și am zis, când îmi va veni rândul, și atât când a venit, și experiența și vârsta, să revin în Primăria Crevedia Mare. Și am spus-o și noi într-o emisiune anterioară, dacă își faceți aminte, acum 1 de zile, și o spun și acum. Dacă cetățenii vor avea încredere în mine în mandatul 2020-2024 și probabil că în programul de campanie o să spun pe ce pun punctul și ce vreau să realizez, în 2024, dacă nu ating una din punctele care mi le propun, vă spun sincer că nu mai candidez. Deci asta vă spun, eu sunt un tip ambițios și o să vedeți că sunt convins. Sunt convins de asta, domnul Dascălu. Iată că dumneavoastră cu mulți ani în urmă vă ocupați de echipa de fotbal. Și încă o dată, domnul Remu, să nu uit că m-ați întrebat o întrebare anterioară. Ce am făcut în primărie, v-am spus program să apart. Am făcut ceva. Vă rog. Pentru un drum pietruit între satul Sfântul Gheorghe și Prigoiu,
Domnul Ionuț Gușă, când ploua, era impracticabil. Nici mașina cu pâine nu mai ajungea. Și atunci am fost în audiență la doamna ministru Anca Boagiu, domnul Ionuț Gușă. Și această femeie m-a ajutat și am pietruit acel drum, care, așa cum a fost el pietruit la momentul respectiv, a contat și a fost practicabil. Corect, corect. Deci, încă o chestie care am făcut-o. Am unde să bat la uși, am unde să merg, am cunoștințe, mă cunosc. Cunoașteți administrație. Cunosc administrație. Ceea ce e foarte important. Ceea ce e foarte important. Și nu mi se închid ușile în nas, cum mi se închide doamna primar. V-ați înțeles? Mi s-a închis, de fapt. Da. Dacă ai să se închidă, trebuie să și umble, dar dumneavoastră n-a umblat. Asta e mai grav. Da, da, este inadmisibil. Nu știu, dar domnul vice Alexandru Vladu, cunoașteți un caz în care o primărie să nu aibă mașină de serviciu? Eu n-am auzit până acum. Chiar nu. La nivelul anului 2020, pentru mine este ceva fantastic, ceva extraordinar. Da, dar e realitate. Da, se pare că timpul s-a oprit în loc, cumva până Bine spuneți. înainte de 2000. Nu e posibil să nu ai mașină de serviciu la primărie, să nu ai strictul necesar, să spunem, programe pe calculator, programe de internet, să fii la curent cu tot ce apare la minister, Să ai o firmă de mentenanță care poate să facă, care poate să știi, absolut nimic. Să știi când apar fondurile acestea, când se deschid axele de finanțare, să vezi pe ce poți să intri, să poți să contactezi o firmă specializată pentru întocmirea proiectelor, pentru consultanță și așa mai departe. Deci, că nu numai primarul poate să le facă, dar el este motorul primăriei și ar trebui împreună cu firmele specializate de consultanță, de proiectare, să demareze aceste proiecte, pentru că ele oricum vor dura între 6 luni și un an de zile până în momentul în care vor fi aprobate și apoi până la implementare poate să dureze și un an dat. Da, da. Oricum este trist ceea ce se întâmplă. Mașină de serviciu, toaletă la copii în fundul curții școlii. Domnul Remus, Da, e adevărat? Iuveta de la Școala Generală 1-8 Crevedia Mare de Centru Da. și robinetul sunt în anii 75, domnul. De când ați noastră elev? Nu, de când eram eu elev. De când eram eu în clasa a 3-a, 4-a, a 2-a, 3-a, 4-a, de când era mama Și eu directoare. întreb acum dumneavoastră, ce mai așteaptă dumneavoastră de la locuitorii Comunei Crevedia în situația actuală? Probabil ca să schimbe dumnealor Iuveta și cu... Este trist. Dar nu este așa. La mine este fără precedent. Pe cuvântul meu, doamna, și consider și eu că am umblat în lumea asta. Deci să nu ai mașină de serviciu ca și primărie. Și atunci, acești oameni ai comunității, cât poate să mai suporte o asemenea mizerie? Da, trebuie neapărat responsabilizați. Aveți echipa de o echipă minunată în spate și sunt convins că veți reuși M-am ocupat și de echipa de fotbal. Păi nu, altceva vreau să scot în evidență. Înainte de asta, imediat revenim la acest subiect, am primit mesaje pe tema asta. Îl întreabă pe domnul președinte Constantin Basanjac, domnul Viorel Ștefan, în comuna Florești-Ionești, dacă aveți un candidat. Știu că sunt discuții din... Da, suntem în discuții cu câteva persoane, din păcate încă nu. Așteptăm de la cetățeni, dacă doresc, să ne contacteze. Numărul de telefon al meu este public, pe Facebook, pe orice mijloc de comunicare. Sunt sigur că și acolo vom găsi un candidat la fel de puternic cum avem aici pe domnul Dascăl. Sigur, cu siguranță așa va fi. Spune domnul Pele Tichineață, arbitrul de fotbal. Îl cunoaștem. Așa. Să salutăm pe această cale. Da, și noi îl salutăm, un om extraordinar. Întreabă domnul Tichineață, salut, echipa de fotbal Crevedia Mare, unde am arbitrat. Unde este? Unde este echipa? Să o întrebe pe doamna primar. Doamna primar poate să-i dea răspunsul. Domnul Tichineață. Explicați cetățenilor dacă cunoaște situația. Cunosc foarte bine. Ai vrut să-mi pui o întrebare mai devreme vis-a-vis de că am fost om de fotbal, am jucat fotbal. Absolut. Da, pot să spun că am ținut echipă de fotbal 10-12 ani. Pe asta spunea și Pele Tichineață. Pe bugetul propriu, fără niciun fel de interes. Am încercat acum, ani de zile, primăria n-a fost în stare să țină o echipă de fotbal în care alte localități au câte 2 echipe de fotbal. Am încercat acum câteva săptămâni să strâng, să adun băieții, să vorbesc cu ei, iar doamna primar probabil că i s-a părut că sunt în campanie politică.
și i-a chemat a doua zi la primărie să spună că știți, vă bag eu echipă, vă fac eu echipă, vă fac... Faceți, doamna primar, faceți. De ce n-ați făcut, doamnă, până acum? Faceți foarte bine, trebuia să-i făcut. Nu să vă aduc eu inițiativa, doamna primar. Trebuia să faceți 4 ani de zile, 5 ani de zile, păcat de oamenii care au fost, Crevedia Mare a fost una dintre cele mai bune comuni pe plan sportiv. Domnul Remus Gugușă cunoaște foarte bine fenomenul fotbal și spor la nivel de Giurgiu. Da? Deci trebuia să faceți, doamnă. Dar eu spun altceva băieților. Foarte bine să le facă. Eu sunt alături de băieți oricând îi stimez. Știe că am fost om de fotbal. Eu aș vrea să transmit ceva băieților. Sigur. Să nu se îmbete cu apă rece. Foarte bine să le facă. Dar le spun un singur lucru. Dacă văd că îi amăgesc până la scrierea campionatului, a mea va începe în jur de 1 octombrie. Alegerile vor fi până în 1 octombrie. S-ar putea să fie o amăgeală. Ați înțeles? Le transmit pe această cală băieților să apeleze oricând la mine pe această linie pentru sport, că știe că eu am fost și voi rămâne om de sport. Păi nu, din punctul meu de vedere, domnule Dascălu, ar fi o jignire pentru tinerii comunei Crevedia ca timp de 15 ani să nu existe echipă de fotbal, însă acum când simte că îi se apropie sfârșitul din punct de vedere politic, venim hop să facem echipă de fotbal. Exact. Ar fi o jignire din partea mea ca și locuitor. Vreau să mai spun ceva către locuitorii satului Dealu, pentru că și ei fac parte din comunitatea Crevedia Mare, că dacă apelează, dacă vor apela la mine, să le înființez o echipă de fotbal și la satul Dealu, pentru că sunt jucători foarte buni, foarte buni. Și români, și de etnie romă, și nu contează. N-are importanța asta. Sunt băieți care fac parte, eu țin la toată comunitatea și sunt băieți foarte buni, sportivi foarte buni, dacă vor apela la serviciile mele și la satul Dealu, în cel mai scurt timp, voi înființa o echipă de fotbal. Se impune. Eu zic, din punctul meu de vedere, un primar care se respectă, nu există să nu creeze o echipă de fotbal, care fotbal este un fenomen social. Nu mai spune că pe plan internațional este deja industrie. Corect. N-ai cum să nu ai echipă de fotbal 15 ani de zile. E neadmisibil. Dar de fapt, dacă nu au nici măcar mașină de, nici măcar de transport, ce n-ai vorbit de echipă de fotbal. Domnule Alexandru Vladu, dumneavoastră cunoașteți administrație cum nu cunoaște nimeni din județul Giurgiu. Trebuie să recunoaștem acest lucru. Ați fost viceprimar, consilier local actual în Consiliul Local al municipiului Giurgiu, ați contribuit la multe proiecte care se desfășoară acum în județul Giurgiu, în municipiul Giurgiu. Cum credeți că este posibil ca această comună să nu fi făcut să nu fi dispus de niciun proiect european? Să facem o paranteză. Sunt oameni în Giurgiu care cunosc administrație și nu trebuie să accept felul acesta în care să zicem că eu sunt cel mai... Sunteți modest ca de fiecare dată. Toată lumea știe că nu sunteți cel mai mult administrație. Împreună cu mulți oameni din Giurgiu ne-am implicat în ce înseamnă administrație și putem să avem o gândire pe fiecare comună în parte. De ce nu s-a putut... Chiar sunt curios, o mașină măcar de transport? Este incredibil, nu știu ce, din punctul meu de vedere, să nu faci timp de 20 de ani proiecte europene când au fost atâtea posibilități și atâtea linii de finanțare deschise și proiecte guvernamentale și proiecte europene. Sau protocol, domnul vice, de alte instituții. Pe toate direcțiile, și pentru învățământ, și pentru infrastructură, și pentru copii. Nu știu ce se poate... Probabil că nu numai s-a pus problema de construcție la o clădire, la o creșă, la un cămin de cultură sau pentru copii. Nu știu. Cred că a fost dezinteres. Cred că a fost dezinteres și neștiind foarte, foarte bine această localitate, fac un apel acum la toți cetățenii Comunei Crevedia Mare să se alăture la chemarea domnului Dascălu, să vină alături de Partidul ALDE, să vină în echipa domnului Dascălu, pentru că dumnealui poate și vrea. Este foarte important cele două lucruri. Și poate și vrea.
înseamnă că următorii ani vor fi ani decisivi pentru Crevedea, vor fi ani în care oamenii își vor da seama exact că au trecut 20 de ani și nu s-a făcut nimic și ce se putea face. Domnul Dascălu este motorul care poate să înceapă să funcționeze, și un motor fără să dăm mărci de mașini sau de altceva, un motor performant. Da. Ați văzut, domnul vice, atâtea comuni care arată talie europeană, Frătești, Comana. Vă rog, fără Frătești. Stați și că avem mesaje aici despre Frătești. Vă rog frumos, domnule Basangeac, întrebarea pe care am adresat-o domnului Alexandru Radu, o adresați dumneavoastră. Care credeți că este motivul? Domnule, sincer, nu cunosc personal. Ne știm din vedere, am discutat de câteva ori, dar nu o cunosc foarte bine pe doamna primar. Pot să-mi spun părerea legat de ceea ce se vede, că se vede foarte clar. Probabil că lipsa curajului de a-și asuma responsabilitatea. Cred că asta. Fiindcă atunci când începi niște proiecte într-o localitate, trebuie să ai curajul să le duci la capăt. În afară de curaj, mai trebuie și știință și un pic de viziune asupra localităților pe care le ai în subordine. Da? A spus că sunt 6 sate în general. Da. Deci, iată că o comună atât de mare, eu nu cred că aceasta nu are ceva venituri în bugetul local. Eu cred că ar fi putut... Să multe societăți comerciale, nu? Dar nu sunt societăți. Dar putea să fie și investitori. Investitorii care au venit și au bătut la ușă, i-au alungat domnul Remus Gușă. Vorbiți de Giurgiu, de municipiul Giurgiu? Vorbesc de Crevedia Mare. În loc să creeze locuri de muncă, să nu mai meargă la 100 de kilometri, a preferat să trimită oamenii din comună la 100 de kilometri în loc să aibă locuri de muncă în localitate. Da, deci cum spuneam, cred că lipsa de curaj, lipsa de responsabilitate, lipsa asumării, s-a mulțumit, așa cum spunea și domnul Lascălu, cu prezența la conte și cu 8 ore și salariu. Și că altfel la mine e neștiință, vă dacă nu se vede o perioadă prea mare de timp în care nu se vede nimic. Un primar cu atâtea mandate, 20 de ani, nu poate să lasă doar niște străzi asfaltate în urmă. Deci bine, care n-are niciun merit, să fie clar. A venit de sus, s-a asfaltat peste tot. Nu e problema. Iată că se uită mii de giuveni la noi. Fac un apel către dumneavoastră, dragii noștri prieteni, dacă mai cunoașteți un caz în România, indiferent cât de mică este comuna, în care să nu aibă mașină de serviciu. Deci nu vine să cred că este posibil așa ceva. Și chiar vă rog, dragii mei prieteni, să mă anunțați unde mai este această situație în România. Eu cred că nu mai există. Singura situație creată este aici. Da. E, dar realitate. Asta e. O tristă realitate. Iată, domnule Dascălu, vă văd atât de aplecat asupra viitorului acestei minunate comune, Crevedia Mare. Sunt convins că unul din motivele pentru care dumneavoastră sunteți atât de determinat pentru a candida la funcția de primar al comunei Crevedia Mare, datorită faptului că aveți și 2 copii frumoși, să vă vedească, să fie sănătoși. Și eu sunt convins că dumneavoastră doriți din tot sufletul, alături de copiii dumneavoastră, toți copiii, toți tinerii comunei Crevedia Mare, să fie fericiți că s-au născut în acest minunat ținut. Știți că am zis mai devreme că dacă mai merge doamna primar încă 4 ani, tineretul va pleca tot. Da, de Giurgiu Crevedia Mare. La Crevedia Mare. Am înțeles. Da, Giurgiu Crevedia Mare, domnul Remus. Da. Și de asta v-am spus. Sunt multe chestii care se pot face aici. De exemplu, extinderea de apă. Este un inel de apă, parțial 10%, 20% subdimensionat, domnul Remus Gușă. Dar nu asta e importantă apa. Fiecare are un locuitor, că v-am spus că sunt gospodari și harnici, locuitorii Crevediei, fiecare are un hidrofor și apă curentă în curte. Să iei apa din drum, să o bași tot în curte, e inadmisibil. Canalul pentru mine este unul dintre cele mai prioritare lucrări de mare anvergură, care se pot face, nu imediat, indiferent cine va veni, nu imediat, dacă lupți, într-un an jumate se poate derula, că există studii, fezabilități, confinanțări,
cu tare, multe chestii care nu se fac peste noapte, dar dacă vrei și lupți, le poți. Și un lucru iar important, dacă nu pentru comunitate, cred că e pe primul loc, este introducerea inelului de gaz natural, domnul Remus. El am zis că nu există posibilități reale. Domnul Remus, Crevedia Mare, pentru locuitori, dragi locuitori, pentru cine nu știți, Crevedia Mare trebuia să aibă gaz din anul 2001-2002. Dar această doamnă primar, pe care dumneavoastră a susținut-o 5 mandate, a refuzat în 2001-2002 să-i se introducă gaz natural în comuna Crevedia Mare, dragi locuitori. Acest personaj în care ați avut încredere și a sperat mandat de la mandat, nu a vrut să aveți gaz natural în comuna Crevedia Mare din anul 2001-2002. Este inadmisibil. De-aia v-am spus că este neștiință, nu implicare. La e neștiință. La doamna primar, sunteți incompetentă. Ați fost incompetentă 20 de ani, doamnă. Ați ținut pe loc această localitate. Ați subjugat niște oameni, doamnă. Plecați acasă. Plecați acasă, nu mai candidați. Domnul Dascălu, eu un singur lucru vreau să vă aduc la cunoștință, sper că nu vă supărați pe mine. Nu mă supăr, domnule. Din punctul meu de vedere, dumneavoastră pentru Crevedia, trebuia să fiți Enache de la Comana, Corbea de la... Prietenul meu, dar... Da, cine mai... Pătuleanu de la Sigureni. Deci la nivelul ăsta vă văd. Vă fac vinovat că nu v-ați băgat mai devreme în candidatura pentru primăria. La momentul respectiv, nu e momentul. Acum o să explic și de ce am plecat, și cauza de ce am plecat. Și nu știu dacă chiar... Sunteți bătălios și pur și simplu vă dau cuvântul meu de onoare. Ceea ce se poate face... Sunteți foarte determinat. Un lucru iar foarte bun pentru comunitate, domnul, ce se poate face. S-ar putea face un centru medical de permanență 24 din 24, domnule. Există posibilitatea asta? Există posibilitate, cum a făcut și Roata, cum a făcut și... Pentru că procurarea unei ambulanțe, da, există, cum să nu există. Vă spun în știință, în cunoștință de cauză, nu. Deci să pot face... Păi am zis că la cerut bani la medica să facă nu știu ce, la dispensar. În 24 să faci, să ai medic permanent, sau ambulanță în caz de, Doamne ferește, de ceva grav peste noapte, să poate să-i se acorde un prim ajutor și să poate fi transportat la primul punct care poate spital care poate să-i acorde îngrijirea respectivă. Două lucruri determină capacitatea unui primar. Asta nu e ceva... Sănătatea și educația. Iată că sănătatea nu prea există și educația este în fundul curții, de câte am înțeles, și chiuveta de câte ați noastră elevi. V-am spus că aici e neștiință și incompetența. Păcat de personalul, și repet și punctez, păcat de personalul, doamna primar, pe care l-ați avut sub ordine și n-a știut să-l manageriască lumea. Din cauza asta s-a ajuns aici. Datorită neștiinței dumneavoastră. Plecați acasă încă o dată, vă spun, nu mai candidați. Da. Avem aproape de noi, dragii noștri prieteni, pe domnul Liviu Palangă. Am spus bine, da? Astăzi v-am cunoscut personal. Un viitor candidat... Nu, e bine. E foarte bine. Un viitor candidat la Consiliul Local al Comunei Crevedia Mare. Vă rog frumos, domnule Liviu, să ne spuneți ce vă determină pe dumneavoastră să candidați pentru funcția de consilier local la Crevedia Mare. Eu vă spun sincer, am rămas surprins, neplăcut de ceea ce am auzit. Și constat că este purul adevăr. Vă rog. Da, tocmai asta este și motivul, pentru că nu s-a făcut nimic de atâția ani. Locuitorii comunei Crevedia Mare merită mult mai mult. Absolut. Am venit alături de domnul Dascălu pentru că am mare încredere în el, este foarte determinat și consider că este singurul care poate în momentul de față să schimbe ceva în Crevedia Mare. Este absolut singura persoană care poate să schimbe ceva. Și cred în dânsul și am venit alături de el și vrem să înființăm o organizație ALDE foarte puternică în Crevedia Mare și să ne batem pentru alegerile viitoare. Da. Dumneavoastră ce studii aveți? Facultatea de drept. Sunt absolvent în facultatea de drept. Lucrez în privat în București, dar aici sunt născut, crescut, la fel ca și domnul Dascălu, părinții mei. Sunteți de seama că pleci împreună, părinții intelectuali, tată inginer agronom, mama profesor, a succedat pe mama mea
la școală, la directoratul școlii, atâția ani de zile. Tatăl, domnule Dascăl, inginer, tata inginer. A spus, da. Domnul Dascăl, vă rog frumos să mai nominalizați câțiva colegi ai noștri care sunt aproape de dumneavoastră pentru Consiliul Local al primăriei. Nu mă lăsați să fie surpriză, domnul. Ah, ok. Lăsați-mă să fie surpriză. Că vreau să-i spun doamnei primar încă o dată că din instituțiile statului, din subordinea dumneaei, s-au săturat și nu mai vor. Oamenii sunt rezervați datorită faptului că lucrează în aceste instituții. Doamna primar, nu mai vă vrea. Plecați acasă. Am înțeles că a plecat la alt partid. A plecat, pe așa pleacă dumneavoastră. Când la PSD, când la PNL, dar culmea este că a fost susținută. Ce PSD-ul n-a susținut-o, dar nu știu, să te susțină un partid atât de mare să nu realizezi. După atâția ani să-i în spatele, nu? Păi măcar mergeam la sediul partidului și îmi dădea mașina de serviciu a sediului partidului la mașini. Dați-mi și mie, că n-am și eu o mașină de serviciu. Legat de asta vă pot spune, deci sunt multe instituții ale statului care țin mașinile un număr Deconcentrate, de ani și după aceea pot să le tragă în mod bineînțeles. gratuit. Dacă ar fi avut cel mai mic Nici măcar atâta. cel mai mic interes, Da. ar fi găsit sigur din Giurgiu, nu mai spun din București sau din altă parte. Auziți, dragi locuitori ai comunei Căvedia Mare, ce a spus domnul avocat și președinte al filialei județene ALDE. Există instituții ale statului care mașina funcționează un anumit număr de kilometri sau o anumită perioadă de timp, după care o poate ia cu titlu gratuit primărilor județului Giurgiu. Iată că doamna primar nu a făcut altceva, nici măcar acest lucru. Păi, n-a făcut. Eu să fac tot posibilul când o să mai... Să faceți cadou vreo mașină? Nu, să fac tot posibilul să o contactez pe dumneaei într-o emisiune pe care o voi face în studio la TV Suflet Românesc, emisiunea Giurgiu înainte, să vedem cum poate justifica doamna primar, locuitorul comunei Căvedia, nerealizările de până acum. Care sunt motivele? Poate vă cere dreptul la replică, doamna primar, domnul. Cu mare drag, doamna primar, vă așteptăm oricând, este public numărul meu de telefon, Remus Gușe, intrați pe rețeaua mea de socializare, oricând cu mare drag, vă aștept dreptul la replică. Chiar vă rog, chiar se impune, din punctul meu de vedere. Normal, așa trebuie, chiar acum puteți să are numărul dumneavoastră, domnule Dascălu? Nu știu dacă îl are doamna primar. Numărul dumneavoastră l-are? Interesant pentru... Nu sunt persoane importante din comună, nici măcar numărul dumneavoastră nu l-are. Știu, doamna primar, și când răspunde, la costum nu răspunde. Problema dumneavoastră. Poftiți, domnilor, dragii mei locuitori al comunei Căvedia, uitați, situație la dumneavoastră în comună, este posibil așa ceva? Ce viitor aveți pentru copiii dumneavoastră în această comună? Este tristă situația. Vă rog frumos, mai aveți ceva, domnul Liviu, de declarat? Da, deci asta a fost unul dintre motive. Nu există niciun fel de transparență la nivel de primărie, nu se discută absolut nimic. Vorbiți de municipiul Giurgiu? Nu, de Căvedia. Înțeles. Da, deci nu se comunică. Nu, că tot timpul confund, nu știu. Sunt primării care comunică, au o rețea de socializare, populația intră, un site, un Facebook, ca să spunem, rețele în care oamenii comunică, primăria anunță. A spus foarte bine domnul Alexandru Vladu. Aici timpul a rămas în loc. Exact, da. În ceea ce privește administrația. Da. Deci primăria este ca un zid, nu se comunică nimic, nu se află absolut nimic. Ei, din cauza asta este atât de polit domnul Dascălu. Din cauza asta. Exact cum era ca și jucător, așa este și ca Rău, a fost ca jucător rău. Alo? Da, În teren rău. Da. Iar în, așa nu. L-a prins ca jucător pe domnul Dascălu. Era pe dreptate, n-avea treabă cu nimeni, lua bătaia acasă în de problemă, să nu-și fost furat de arbitri, că era o problemă atunci. Era normal, e de bun simț chestia asta, despre ce vorbim. Bun, dragii mei, ne aflăm pe final de emisiune. Am să rog pe fiecare dintre dumneavoastră să spuneți câte ceva la finalul emisiunii. Domnul Dascălu, la final, dumneavoastră veți avea ultimul cuvânt. Vă rog frumos, domnule Basancea, câteva cuvinte de final. Cum am spus și la început, ne bucurăm că domnul Dascălu este alături de noi. De curând am făcut o ședință de constituire a biroului electoral, a biroului județean al Partidului ALDE. Dumnealui este de săptămâna trecută și vicepreședinte al organizației județene ALDE. Mă bucur că am venit aici la dumnealui să văd gospodăria frumoasă, să văd familia frumoasă, prietenii care deocamdată nu sunt aproape de noi, dar să vorbim cu dumneavoastră afară. Dumnealor, o să ne întâlnim afară și o să stăm de vorbă. Sigur că da.
Deci este clar că este un om apreciat, este clar că e un om care transmite, care are puterea de a face ceva pentru această comună. Așteptăm campania electorală și să discutăm pe larg și în amănunt de proiectele pe care și le propune. Să vadă și cetățenii că, într-adevăr, au la acest moment în comuna dumnealor un candidat care știe ce vrea, știe că poate, știe că are puterea să-și ducă ideile, gândurile, proiectele la bun sfârșit. Așa cum a spus și dumneavoastră, să nu ne așteptăm la ceva wow, fiindcă un proiect nu se implementează și nu ajunge în execuție în o lună, două, trei. Și sunt și din acestea. Dar într-un mandat poți să-l derulezi. Poți să-l derulezi și e obligatoriu să-l începi. Chiar dacă nu-l termini. Corect. Dar poți să-l începi. Ei bine, ce să spun mai mult? Ne bucurăm că domnul Dascălu e alături de noi, ne bucurăm că e hotărât, ne bucurăm că are alături de dumnealui oameni educați, oameni pregătiți, oameni care știu ce înseamnă viața de comunitate, ce înseamnă ca în localitatea ta să ai proiecte, să le dezvolți, iar cetățenii să beneficieze de ele și de un trai normal într-o localitate. Absolut. Eu, cu toate că o să fie timpul meu foarte limitat în timpul campaniei electorale, pentru că trebuie să fiu aproape de acest om minunat, Alexandru Vladu, nu putem să nu fim aproape, însă promit, Vom fi alături. promit că voi fi, că îl țin mult la domnul Dascălu, ne cunoaștem de mult, mulți ne cunoaștem. În momentul în care va mai fi câteva săptămâni, o săptămână, două până la vot, să fac o emisiune, oriunde, cu candidații publică, da, cu candidații pentru primăria Crevedia Mare. A fost și dorința mea, că v-am spus-o și asta... Nu știu dacă în alte parte voi putea să fiu prezent, dar aici cu siguranță voi fi prezent ca să... candidații, să fim față în față. Și atunci să stăm în momentul adevărului. Corect. Bun. Vă rog frumos, domnule Alexandru Vladu. Păi eu aș mai face încă o dată apel către locuitorii comunei Crevedia Mare. Aveți locomotiva în curte, îl aveți pe domnul Dascălu. Urcați-vă în vagoane, fiți aproape de domnul dumnealui și câștigați primăria comunei Crevedia pentru a realiza cât mai multe proiecte și a vă pune la adăpost viitorul copilor dumneavoastră. Și pentru că toți suntem într-o emisiune, vreau să fac un apel și către locuitorii municipiului Giurgiu să vină aproape de ALDE, să vină aproape de noi, pentru că deja am început să construim o echipă foarte frumoasă, o echipă, așa cum îi place și lui Remo să spună, o familie în care fiecare își găsește locul. Nu avem neapărat nevoie de oameni care să-i trimitem să lipească afișe, avem nevoie de oameni care să vină cu inițiative, să avem nevoie de oameni care să vină să facem proiecte, să le promovăm și să le derulăm împreună. Vă mulțumesc mult! Și noi vă mulțumim, domnule vice. Oricum, dumneavoastră veți fi prezent în emisiunea Giurgiu înainte săptămâna viitoare sau cel târziu săptămâna următoare, pentru că timpul nostru este foarte limitat. Când stabiliți dumneavoastră, dacă aveți timp, o să fim față în față cu giurgiuveni. Domnul Liviu, vă rog și dumneavoastră 2 minute, după care dăm ultimul cuvânt domnului Dascălu. Da, sper să se schimbe ceva în comuna Crevedia Mare. Este momentul, toată populația comunei Crevedia Mare are nevoie de acest lucru. Au fost 20 de ani, s-a văzut ce s-a făcut. Sperăm că... Mai bine și să sperăm că vom învinge. Sigur că da. Vă rog frumos, domnul Dascălu, pe final să ne spuneți câte ceva și să transmiteți ceva locuitorilor comunei Crevedia. Vă rog. Domnul Remus, exact cum am spus, dragi locuitori, ceea ce am spus mai devreme, trebuie să știți un lucru, că se poate realiza și se poate realiza foarte ușor. Singura chestie ca dumneavoastră să aveți încrederea ceea ce spun eu. Oricum, a suferit destul, a suferit 20 de ani. Eu cred că a venit momentul unei schimbări cu adevărat. Și domnul Reu va face o precizare. Tot către locuitori. Această doamnă primar, Vasilica Elena, propagă prin primărie și pe unde îi permite că eu aș face o alianță
cu nașul meu care m-a cununat. Nașul meu care m-a cununat îl cheamă Vasilic. Și pe dumneavoastră? Primarul îl cheamă Vasilica. Acest troc politic între Vasilică și Vasilică să ține de 20 de ani, nu cu mine. Și vă spun ceva, dragi locuitori. Eu nu o să fac niciodată un troc politic. Am venit, merg pe mâna mea, cine vrea să alăture echipei ALDE e binevenit. În schimb, nu mă voi compromite sub nicio formă din vechea gardă. Asta să știți și o să vedeți că nu vă mint și ceea ce spun va fi un adevăr. Așa că Vasilică cu Vasilică, dragii mei, Vasilică, de 20 de ani vă țineți de mână. Troc politic. Toată lumea știe. Dar am vrut să întăresc. Mulțumesc frumos, domnule. Bun, și noi vă mulțumim, domnul Dascălu. Sunt convins că v-ați făcut, bineînțeles, vis-a-vis de locuitorii comunei Clevedia Mare. Sunt nevoit să menționez pe cei care au fost aproape de noi. Doamna Veronica Soares, felicitări pentru emisiune, succes domnilor în tot ceea ce v-ați propus. Doamne ajută! Mari Mândricel, mult succes! Mult succes, domnule Dascălu, vă spune doamna Mândricel. Nea Petre îl cheamă pe domnul vice Alexandru Vladu la Plătei. Nea Petre Tichineață. Domnul Florescu Toma, foarte frumoasă inițiativa domnilor. Felicitări și mult succes, mulțumim, domnule director. Doamna Nico Bălțatu ne urează succes. A fost mulți giurgiuveni aproape de noi. Dragii noștri giurgiuveni, vă mulțumim mult de tot pentru că ați fost un număr atât de mare aproape de emisiunea Giurgiu Înainte, care iată s-a ținut în județ la Clevedia Mare. Trebuie să vă obișnuiți, dragii noștri prieteni, cu aceste ieșiri, exact cum a spus și domnul Basanjar și domnul Alexandru Vladu. Vom merge peste tot pentru a fi aproape de cetățeni. Pentru că numai fiind aproape de dumneavoastră, putem să mizăm pe dumneavoastră, putem să ne facem bineînțeleși pentru dumneavoastră, exact cum s-a întâmplat astăzi cu domnul Dascălu. Până la următoarea noastră întâlnire, vă dorim toate cele bune. Giurgiu Înainte! Succes, domnule Dascălu!